Dragile mele balanțe, bine ați venit la etalarea voastră legată de iubire și bănuți pentru luna august, bineînțeles. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, însă, bine, avem aici pregătite 3 seturi de cărți, fiecare categorie în parte cu setul ei de cărți, ca și până acum, doar că vom scoate ceva mai multe cărți pentru fiecare categorie în parte, da? Să vedem un pic mai, hai să spunem, mai în profunzime, cam care este, cam cum stă treaba din punct de vedere amoros. Așadar, hai să vedem balanțele care au o relație, care-i treaba în această lună, dragii mei, pentru voi, care este dinamica relației sau atmosfera în luna august. Avem steaua, ok, prima carte este una foarte pozitivă, avem îndrăgostiții și rege de spade. Cred că este o situație care are nevoie de puțină, hai să spunem așa, atenție din punct de vedere cognitiv, dacă vreți. Cartea Steaua reprezintă speranță, reprezintă autenticitate, reprezintă acea energie pură de sinceritate, da. Cu cât suntem mai sinceri cu noi înșine, în legătură cu dinamica relației noastre, în legătură cu partenerul de viață, pardon, în legătură cu comportamentul nostru propriu în relație, da, față de celălalt, cu atât mai mult discernem, da, de-aia spun o chestie cognitivă. Cu atât mai mult discernem ce ar fi bine să facem. Pentru că cartea îndrăgostiților înseamnă alegeri. Ce e bine să fac în relația mea sau ce este cel mai bine, da, cât de corect trebuie să fiu față de partenerul de viață, cât de corect trebuie să fiu față de mine, cât de sincer trebuie să fiu cu mine, îmi face bine relația asta, nu îmi face bine, pentru că cartea Steaua vine cu energie de speranță. Nu putem să stăm, să ne rugăm doar așa la stele și să cerem Universului, dă Doamne să se așeze lucrurile între noi, dă Doamne să se rezolve, da? Steaua reprezintă un alt cuvânt cheie pe care îl are, este soluții. Nu pot să cer soluții pur și simplu de la Doamne, Doamne sau de la cine cer eu, fără să am implicație în problemele cu care mă confrunt. Bineînțeles, dacă există probleme. Dacă nu există probleme, aici vorbim despre un soi, da, Steaua poate să însemne și vindecare, un soi de aleg să fiu conștientă tot timpul în relația mea, pentru ca relația să fie cât mai transparentă, comportamentul nostru să fie cât mai real, autentic și așa mai departe. Da? Deci cam asta este conotația, aș spune. Asta așa, într-un fel sau altul, psihologică, știți că eu așa funcționez cu tarotul, nu am ce să fac. Nu am alt stil de a citi tarotul. Așadar, există speranță să faceți o alegere bună dacă sunteți vine balanța, oricum este o energie mentală, da? Voi sunteți o energie de aer, dar aici e vorba despre o evaluare corectă, da? Să alegeți într-un mod corect, să gândiți pragmatic în ce sens, să fie bine pentru ambii parteneri. Cam asta este ceea ce pot să spun. Și bineînțeles aici implicarea ambilor parteneri. Pot să zic la nivel așa superficial, dacă vreți, cam cum fac alții tarot, există speranță să rezolvați problemele din relația voastră dacă aveți, și să vă îmbunătățiți relația și ce știu eu, eu nu pot spun de-astea. Întotdeauna este un dacă. O relație nu merge de la sine, o relație nu vine, Doamne, Doamne, să ne îmbunătățească relația. Eu sunt foarte realist în privința asta și aia e. Cavalerul de monede.
Eremitul se cere maturitate, introspecție și 7 de bâte și depășirea unor obstacole, unor limite. Ce vă limitează? Poate că mintea, de foarte multe ori mintea ne limitează. De ce? Pentru că noi vedem lucrurile ca și cum, băi, realitatea, da, pentru că aici e transparență, văd, știu cum funcționează partenerul meu, știu cum mă comport eu, totul are de văzut cu un soi de transparență. Dar de foarte multe ori mintea noastră ne poate juca feste să ne zică am niște bariere față de partenerul meu pentru că, dom'le, nu mă pot, nu știu, nu cădem de acord câteodată, poate că e o chestie de negociere, în această lună negociați ceea ce vedeți că sunt foarte mari diferențe între voi. Aici e vorba de a face un pas, dar a face primul pas către a face întâi ca fiecare dintre voi, era să vorbesc în spaniolă, fiecare dintre voi trebuie să faceți propria introspecție, da? Față de ce înseamnă relația asta sau comportamentul fiecăruia dintre voi. Diferențele dintre voi pot fi, pentru unii dintre voi pot fi diferențe de vârstă, pentru alții dintre voi diferențe de viziune, pentru alții dintre voi există destul de multă, hai să numim, afinitate. În ce privință? În privința materialului, da? Amândoi ținem să fie bine din punct de vedere al banilor, de exemplu, sau casa, să fie totul bine în casă, la nivel de să nu ne lipsească nimic, împreună facem ca lucrurile să meargă, dar totuși la nivel emoțional, atenție, pentru că nu văd nicio cupă deocamdată în această etalare. Trebuie să scot și eu microfonul de la încărcat să nu stea prea mult. E ca și cum aici vorbim despre iubire, vorbim despre cei care au o relație, ce facem că nu avem cupe? Ce facem? Avem doar spade, adică mental, și avem bâte și avem monede. Da? Ne lipsesc cupele. Hai să vedem dacă ies. 4 de monede, în continuare mergem cu monede. 4 de bâte și 5 de spade. La capătul cărților avem soarele. Hai să zicem că asta poate să ne arate un soi de energie de cupă, dacă vreți. Soarele înseamnă iubire, înseamnă deschidere, înseamnă iertare, înseamnă iubire, înseamnă generozitate, înseamnă, nu știu, eliberare, am zis, în fine, fericire, da? Hai să zicem că dorința sau energia este pe a fi bine, Doamne, da? Problema cu care ne confruntăm pare că este una de lupte. Vă luptați cu ceva și probabil că veți continua să vă luptați în această lună dacă decizia nu este să vă îndreptați amândoi către acea introspecție despre care vorbeam, ca să puteți să reașezați, să reechilibrați, să reconstruiți ceea ce, nu știu, a dezechilibrat această relație. Există șanse să rezolvați aceste problemuțe pe care le aveți, da, atâta timp cât se insistă foarte mult pe această introspecție. Eremitul e în mijlocul etalării, e așezat pe toate diagonalele, da? Așadar, când cu adevărat ne punem fiecare dintre noi în această relație, să ne inspecționăm pe dinăuntru, da? Să ne vedem. Gunoiul din ochi știu că sună urât, dar atunci nu vom mai păstra poziția de defensivă în primul rând, da? Care ne face de fapt din cauza faptului că probabil fiecare dintre noi credem că avem dreptate. Poate fi, nu aș spune că aici e vorba de lupte de putere, un soi de orgoliu din ăsta în care lasă că dacă tu zici aia, zic și eu la fel sau poate zic mai mult. Da? Eu acum nu știu dacă e vorba despre voi că sunteți așa,
că se întărâtă din punctul vostru, da? Voi sunteți cel care întărâtă sau dacă e celălalt și aici deja avem defensivă. Regele de spade pe negativ este pe defensivă întotdeauna. Nu neapărat din cauza ego-ului. Ego-ul nu se află în spade, ci se află în bâte, da? Așadar, nu contează cine începe certurile sau cine începe defensiva sau cine începe să zică a, tu faci aia, las că fac și eu. La fel, ca să vezi cum e, sau lasă că fac mai mult ca să-ți plătesc cumva așa să te pun la locul tău. Aici vreau despre ok, în momentul în care vedem că de fapt mereu ajungem în același loc, adică 5 de spade, certuri, lupte și așa mai departe, ce ne rămâne de făcut, insist, acest eremit este în mijlocul etalării. Hai să fim oameni maturi, adulți și să ne auto-observăm fiecare dintre noi ce năravuri avem și de ce ne agățăm. 4 de monede este o carte a agățării și din nou este o carte de agățare și inclusiv de zona noastră de confort. Mă agăț de persoana asta sau rămân în relația asta, chiar dacă între noi sunt multe certuri și multe alte chestii, cu speranța că, ei, lasă, s-or termina certurile într-o zi, mă agăț că e zona mea de confort. Sau mă agăț de ceea ce eu, vedem această persoană cum ține la piept acest portofel, ca și cum îmi aparține, ceea ce eu simt, ceea ce eu am cristalizat într-un fel sau altul în interiorul meu, este al meu, sentimentele, gândurile, credințele, da, sunt ale mele, las că știu eu cu cine am de-a face, știu că nu o să pot sau poate o să pot sau poate o să se schimbe sau poate de ce aici nu. Aici e vorba despre ori ești sincer, da? Ori alegi să fii sincer cu adevărat, să fiți sinceri cu adevărat, alegeți să vă faceți, sau mă rog, ar trebui să alegeți, ar fi bine, ca să nu mai zic trebuie, ar fi bine să alegeți să vă faceți propria introspecție ca să puteți reconstrui și termina odată cu bătăile de cap și cu luptele astea de... Nu știu dacă... Da, de aia zic un care pe care. Ce apărați atât de mult? De ce vă apărați atât de mult opiniile, părerile, fără să implicați un soi de, băi, hai să încercăm altfel, să vedem. Altfel vom putea funcționa? De ce zic altfel? Din cauza acestui cavaler de monede. Pentru că aici este vorba despre, ok, acțiunile noastre trebuie să fie mai sănătoase. Pentru că monedele reprezintă realitatea, reprezintă concretul, reprezintă construcția. E o construcție care se poate începe în mod adult și matur, asumat, care să ne ajute să găsim mai multe soluții, să ne depășim barierele și aceste defensive pe care le avem fiecare dintre noi. Dragii mei, în relații învățăm cel mai mult, mai ales despre noi înșine, da? Ideea este că trebuie să ne dăm seama, că de-aia spun că e nevoie să se folosească mai mult pe parte pozitivă această minte clară și foarte sinceră, da? Cu ceea ce trăiți. Energia își spune că în această lună pentru cei care aveți o relație este una de eliberare. Haide măi balanțelor, eliberați-vă odată. Da, fiți sinceri. Soarele înseamnă și sinceritate și aici se cere sinceritate. Fiți sinceri unul cu celălalt. Nu trebuie să ajungeți să fiți sinceri la sânge încât să aruncați cu săgeți, pentru că aici avem spade. Nici măcar nu este ca și cum aici un pic de frână, un pic de autocontrol poate fi pentru unii dintre voi care sunteți foarte agitați, pentru că cinciul de spade ne poate arăta, nu știu, agitarea ambilor parteneri sau fiecare se ațâță unul pe celălalt, da? Fiecare dintre voi vă ațățați. Mă rog, vă ațățați reciproc. Și aici, ca și cum vi se spune, ok, sunteți adulți, i-a învățat să vă frânați agitațiile sau să nu vă mai agitați unul pe celălalt și să încercați să fiți cu adevărat sincer, frate.
ce văd eu, ce simt eu, ce vezi tu, ce simți tu, ce crezi tu că ar trebui să facem, ce cred eu că ar trebui să facem și hai să cădem la un comun acord. De ce? Pentru că aici e rost de negociere, insist. Avem cartea îndrăgostiților care reprezintă zodia gemenilor. Gemenii în astrologie vorbesc despre negociere, vorbesc despre uh, uh, a aproba altfel, a face lucrurile altfel. Da? Ca zodii avem vărsător, nu știu dacă aveți de-a face cu un vărsător, cu un geamăn, cu o fecioară, un leu avem aici sau din nou o altă balanță ca și voi. Gemeni, balanță sau vărsător, pare că se insistă mult aici. Da, cam asta e, dragii mei. Este o lună, aș spune, în care puteți să vă eliberați de foarte multe lucruri, să vindecați multe lucruri în relația voastră, dacă, bineînțeles, vă puneți ca adulții să scoateți cărțile pe masă cu adevărat, împreună, bineînțeles, da. Și să încercați să nu intrați în defensivă, indiferent că poate se vor spune anumite lucruri sau e necesar să se spună anumite lucruri în care să se pună punctul pe I, pentru că altfel veți continua cu certurile astea și cu defensivele dintre voi. Hai să vedem pe cei singuri. Cum arată luna august din punct de vedere amoros pentru balanțele singure? Bineînțeles, am uitat să spun că în descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii. Avem regina de cupe. O rege de cupe, da, sunt spate în spate, mie deja îmi spune ceva. Și avem un cavaler de bâte. Unii dintre voi, dragii mei, nu știu dacă neapărat s-a înfiripat ceva între voi și o altă persoană sau pur și simplu a fost așa o tatonare, a fost un zvâc, o atracție, o magnetism între voi și altcineva. Aș spune că există compatibilitate între voi, dar e ca și cum vă respingeți în loc să vă atrageți. Ce se întâmplă? Ori n-aveți curaj să acționați și aici vi se spune, băi, treci la acțiune, nu mai sta, băi, ce facem aici? Dacă tot e potriveală, dacă tot, când apar, știți că eu mereu spun, când apar doi regi din aceeași suită, e clar că există o compatibilitate. De ce lipsește acțiunea? De ce, ca și cum stați spate în spate, nu pentru că v-ați fi certat, ci pentru că niciunul dintre voi n-are curaj să-i spună celuilalt, băi, îmi place de tine, mă atragi, habar n-am, chestii de genul ăsta, pentru că bâtele înseamnă atracție, da? Niciunul dintre voi n-are curaj să preia conducerea și să zică, nu știu, să trimită un mesaj sau să facă o invitație, habar n-am. Noi ce facem? Ce facem? Aici ca și cum vi se spune, băi, nu mai stați, haide, treci la acțiune că trece timpul. 5 de monede, ok, poate unii dintre voi, unora vă este frică sau, dar frica asta este cumva, mie vine să spun infantilă. Aici avem regi, ca să rămână foarte clar regii, așa cum am spus în cursul de tarot, regii reprezintă o etapă de maturizare, da? Sau reprezintă maturitatea. Dacă aici aveam paji, ziceam, băi, sunteți infantili, dar când vorbim despre regi, vorbim despre persoane adulte. Ca persoană adultă, ăștia doi, amândoi, da? Sunt la fel de tăuni, așa, ca să le zicem pe românește. Sunt foarte timizi, inclusiv dacă au 50-60 de ani, ei sunt timizi la locul lor. Și trăiesc tot timpul cu frica în sân, amândoi, da? Deci aici nu există niciun soi de diferență între rege și regina de cupe. Amândoi sunt vulnerabili, fricoși, dependenți emoțional sau ajung dependente, să depindă emoțional de celălalt foarte tare și mereu trăiesc cu frica în sân că or să fie abandonați, părăsiți, ca așa cum li s-a întâmplat de fiecare dată. Da, no comment mai departe. Avem soarele, e ca și cum vi se spune, liberați-vă odată de fricile astea. În momentul în care ceea ce ne dorim cu toții, bineînțeles, este să fim fericiți în această viață, să trăim iubire, să trăim, Domne, împliniți, da? Soarele înseamnă și împlinire.
dar trăim cu frica în sân și nu ne mai deschidem, stăm așa, ne atrage cineva sau ne place sau ne-am dorit o relație cu cineva și stăm în banca noastră, aici e vorba despre când o veni momentul să te trezești, dragă balanță, să faci primul pas, nu îți mai fie frică, aia e, dacă e să suferi, oricum vei suferi. Și singurătatea este o formă de suferință, da? Trăim în singurătate, alegem și credem că suntem mai bine singuri și nu pentru că, vezi, Doamne, nu e bine să fii singur, nu e bine să fim singuri din punctul meu de vedere, pentru că suntem, nu doar pentru că suntem animale sociale, ci pentru că suntem suflete și nu putem să cristalizăm în noi acea părere egoică, soarele reprezintă ego-ul nostru, că las mai bine singur decât că știu eu, da? Credințele astea pur și simplu tâmpite, mi se par mie. 7 de cupe. Aici ca și cum vi se spune, ok, dacă există cineva în viața voastră care vă atrage, vă place, simțiți cumva, intuiți sau simțiți, da, că este, Domne, pe aceeași undă cu voi, dar uite, sunteți fricoși pentru că ați suferit, nu știu, acum, nici nu contează în câte relații ați suferit sau acum câți ani ați suferit. Dar în momentul în care simțim, băi, eu îmi doresc, da, dorință, îmi doresc să fiu cu persoana asta, nu rămâne altceva, asta spun cărțile, treci la acțiune și nu te mai îmbăta cu apă rece, nici nu te mai îmbăta cu apă rece. În ce sens? Nu te îmbăta cu apă rece, nici să te duci într-o extremă, nici în cealaltă. Atenție mare, pentru că na, balanța e balanță, balanța cântărește, balanța încearcă să fie pe plac, balanța încearcă să fie totul bine mereu, sacrificându-se pe ea însăși. Este cea mai este calitatea cea mai oribilă pe care o putem avea. Da. Nici o extremă, nici cealaltă. Pentru că aici poate să fie. Unii dintre noi putem să spunem din ego. Prefer să stau singur decât să mă iluzionez ca să mă dezamăgesc din nou. Dar îmi place persoana asta. Alții dintre noi putem să spunem mi-e frică să intru în relație cu persoana asta, îmi place foarte tare, mă atrage, mi-aș dori o relație cu ea, mi-e frică, dar totuși îmi dau voie și încep să fac povestea mea, telenovela mea, cum o să fie, visez, nu știu. Și după aia dacă te dezamăgești, pentru că aici extrema aia de încep să visez, mamă ce tare o să fie relația noastră, o să fim până la adânci bătrânesc, bla bla bla, chiar dacă îmi este frică, eu mă având în propria poveste și poate propria poveste din capul meu nu se pupă cu realitatea. Adică persoana asta nu o să fie la înălțimea telenovelei pe care mi-am făcut-o eu. Și poate exista, hai să spunem așa, posibilitatea să ajung tot singur din cauza că nu se pupă realitatea cu telenovela. Și poate fi o altă interpretare a faptului că aici acești doi regi sunt spate în spate. Pentru unii dintre voi, țineți cont că n-are cum să se potrivească cu toată lumea, da? Avem steaua, ok. Azi de spade, foarte frumos. Și îndrăgostiții. Steaua și îndrăgostiții au ieșit și la etalarea balanțelor care au o relație. Avem rege de bâte la capătul cărților. Energia voastră este una de îndrăzneală. Eu nu văd aici să nu aveți tupeu. Ba da, pare că da. Dar e ceva ce vă reține. Vă rețin fricile sau
ați fost, hai să spunem așa, prea, poate să fie, ați fost prea invaziv, prea insistenți, prea cuceritori și cealaltă persoană a zis, ei, stop, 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 că mă violentezi, cum zic eu, da, un alt cuvânt care l-am inventat, mă violentezi, lasă-mă. Și dintr-o dată ai făcut așa, puf, te-ai simțit respins pentru că, așa cum am zis, nu s-a pupat idealismul pe care l-ai avut în capul tău în legătură cu mamă, stai să vezi ce cuceresc eu persoana asta acum, bla bla bla, dar mai există o speranță aici, mai există o șansă, mai există loc de negociere, există posibilitatea să reîncepeți, și înseamnă un nou început, dar e vorba de a alege să faci lucrurile altfel, a alege să te duci cu acțiuni așa. Vezi tu, steaua pentru mine înseamnă transparență. De ce? Pentru că în tarotul clasic steaua este cartea cea mai dezbrăcată din tarot, ceea ce arată acea puritate a noastră, puritate sufletească, puritate în comunicare, de aia spunem, aici avem asul adevărului, transparența aia în care, băi, îmi placi foarte tare, îmi pare rău că te-am violentat, ți-am invadat teritoriul, dar din cauza că mă atragi foarte tare și îmi place foarte tare de tine și vreau foarte tare să avem o relație, am sărit calul, îmi pare rău, mi-aș dori să... Nu că, vezi, Doamne, aici, mi-aș dori să-mi dai o nouă șansă, ca să sune așa umilitor, că la noi în românește pare că dacă ceri o nouă șansă, pare că te umilești. Nu, hai să ne trezim puțin la realitate, că a te umili e altceva. E ca și cum să spui ceea ce ți iese să spui, scuzele când trebuie să ne cerem iertare sau să cerem o altă șansă, trebuie să nu că trebuie să le știm, că trebuie să ne zică cineva, băi, ar fi bine să zici asta. Nu, frate, cum îți iese ție, autentic din tine ce iese? Ce ți-ai dori să-i spui persoanei astea? Da? Alegerea stă în mâinile tale. Tu decizi dacă, pentru că există speranță să o mai ai o șansă de la persoana asta, tu știi cu ce ai sărit calul. Eu habar n-am, nu știu ce să zic. A fost, poate pentru alții dintre voi, o altă interpretare ar putea să fie. Între tine și o persoană a avut loc ceva cândva în trecut, că a fost trecutul apropiat, că a fost trecutul mai îndepărtat. A fost un soi doar de aventură, da? Unul dintre cei doi s-a simțit folosit, în general femeia se simte folosită, da? Și acum femeia cumva, hai să spunem, pardon, așa erau așezate, femeia cumva ar trebui să, nu știu, dacă vreți, ar trebui să știe să treacă peste, ca să nu zic să se vindece sau să ierte. Să treacă peste. De ce? Pentru că vor exista acțiuni din partea acestei persoane către voi, ori vă trimite un mesaj, poate fi un mesaj, nu neapărat un contact direct face-to-face, în care să încerce să vă... Atenție că poate să fie și o conotație de asta de... ar putea să încerce să vă îmbărlige, dar aici e vorba despre, ok, tu trebuie să știi de ce, cu ce se mănâncă această persoană. Insist, este o altă variantă pentru alții dintre voi care ați avut o aventură pur și simplu cu cineva de care vă plăcea sau cel puțin exista această atracție reciprocă, dar a fost doar o aventură, o noapte poate sau, nu știu, 2-3 nopți. Și aici voi știți
destul de multe, aș spune, despre această persoană, pentru că pare că s-a destăinuit sau s-a deschis în fața voastră cu multe chestii. Cam știți. E posibil ca această persoană să treacă la acțiune și să vină așa cu vorbele la el, pentru că poate fi un cuceritor, poate fi un jucător, eu nu pot să fac excepție de acest cavaler de bâte. Și aici e vorba despre, ok, poți să-i dai o șansă, bazându-te pe ceea ce tu știi despre cât de transparentă este persoana asta și ce ți-a povestit despre viața ei. Alegerea stă în mâinile tale. E ca și cum aici se cere să alegi, să filtrezi printre rânduri ce-ți spune, cam ce crezi tu că poate fi real și ce nu, din acțiunile pe care le face sau din ceea ce-ți spune. Pentru că aici nu e că este în totalitate fals ceea ce-ți spune, dar poate că mai multe sunt împărligături decât realitate. Ar trebui să înveți să citești cumva printre rânduri și să scoți, da? Tu să fii autentică și să îl descoși în așa fel încât să scoți acel lucru real pe care îl caută la tine, că de-aia se întoarce acum înapoi. Nu știu dacă are sens pentru unii dintre voi, dar asta ar mai fi o altă variantă. Hai să vedem. Dacă nu e vorba despre nici despre faptul că există cineva care te atrage, nici faptul că, vezi, Doamne, ai avut ceva cu cineva și se întoarce. Poate fi vorba despre ce am zis la începutul etalării la voi. Poate apărea cineva în această perioadă care să vă atragă și voi să stați pe loc și vi se spune, haide, treci la treabă, nu sta pe degeaba, da? Cam asta ar fi toate 3 variantele, să zicem. Bun. Hai să vedem. Partea financiară în luna august pentru balanțe. Ce se arată? Trei de monede. Turnul. Ok. Și 2 de cupe. Mă mănâncă cârca pe aici. Am fost la plajă și noi și m-am prăjit un pic pe piele. Bine, un pic, că eu nu prea sunt cu soarele, nu-mi place soarele să stau așa să mă ardă. Ok. Știu că de foarte multe ori cartea Turnului sperie când apare, mulți o iau ca pe un dezastru. Nu neg că nu ar putea să existe varianta asta. Pentru unii dintre voi poate colapsa o colaborare. Ori că este vorba despre ruperea unui contract de muncă, a unei colaborări, a unui contract de parteneriat sau, nu știu, contract de colaborare. Ori este un colaps la locul de muncă, un colaps în afacerea ta, dar nu este vorba despre un colaps pentru că, nu știu, vine așa, da, aici avem imaginea aceea de cu tremur, de distrugere. Este un colaps care vine cumva neanunțat. Era ceva la ce tu puteai să te aștepți, știai că te poți aștepta la asta, era cumva pe vine, da? Cum s-ar zice. Ideea este că de acolo tu vei extrage niște înțelegeri. Vei înțelege de ce a trebuit să se ajungă la acest colaps, vei înțelege rostul acestui colaps. Ori pentru că nu exista o colaborare fair play, fie între tine ca angajat sau șef, da? Între șef și angajat, între asociat și asociat, între colaborator și colaborator. Nu exista o transparență, nu exista o seriozitate, nu exista muncă în echipă. Unul făcea mai mult, celălalt făcea mai puțin sau nu exista o corectitudine. Da? De-aia spun, colapsul, dacă vine, nu este
Este întotdeauna turnul vine pentru binele nostru, să ne arate ceva, să ne arate că structura aia pe care noi o credeam aici, mare structură, jobul meu de acum 50 de ani, da, exagerez, colaboratorul meu, asociatul meu niciodată nu o să facă prostii, suntem o echipă, Mira că nu. Mi-a ieșit până la urmă spaniola. Nu. Ceva era putred în Danemarca și tu știai, dar na, aia e. Că nu vrem să acceptăm și nu vrem să acceptăm, avem acea mână divină care zice nu rup tu, las că rup eu ca să trebuie să funcționezi mai departe, trebuie să înveți ceva, trebuie să ieși de aici, că nu-ți face bine, nu e ok, da. Uite, 3 de bâte. E ca și cum vi se spune, chiar dacă pare un dezastru în principiu, ori că te dă afară de la muncă, ori că se rupe contractul, nu știu, habar am, nu contează. Nu o lua atât de drastic. Turnul poate fi un soi de mamă, tragedie mare. Da, eu înțeleg. Acum, eu nu vreau să fiu ipocrită, dragii mei, pentru că eu știu că în România e foarte complicat cu joburile, e foarte complicat cu banii. Eu știu lucrurile astea. Eu trăiesc în Spania, dar avem familiile în România și ne povestesc și nouă. Nu vreau să par ipocrită. Nu e genul meu să fiu ipocrită. Dar aici este un soi de cel puțin eu nu pot să interpretez altfel acest aspect al turnului aici. Chiar dacă pare un dezastru, este pentru că vrea să te scoată din situația aia ca să te ducă în altă parte. Treiul de bâte este cartea vizionarului, celui care e ca și cum vrea să ți se spună tu stai într-un loc dezastruos din care eu vreau să te scot, da? Ca și cum Doamne, așa îl zice. Eu vreau să te scot din locul ăsta dezastruos în care ești, ca să te îndrepți către care era viziunea ta de viitor. Unde te vedeai tu, da? Pentru că aici ceva nu se pupă. Ar trebui să te pui să vezi întregul tablou așa cumva, mereu spun același lucru cu treiul de bâte. Să vezi întregul tablou al situației și să o vezi într-un mod pozitiv, chiar dacă este dezastruoasă pentru tine în acest moment, ca să poți să te îndrepți către acolo unde tu vrei să ajungi. Pentru alții dintre voi nu neapărat că e vorba despre pierderea unui job, poate fi vorba despre există o tensiune între tine și un colaborator, fie că e șef, coleg de muncă, asociat, nu contează. Există o presiune care ar trebui exteriorizată, ca și cum ești ca o oală sub presiune, ceva, e o tensiune pe care nu o mai suporți în legătură cu cineva, cu ceva ce se întâmplă cu banii și ar trebui să cumva să explodezi tu, nu să lași lucrurile adică ar trebui să colapsezi tu într-un mod sănătos. Într-un mod sănătos, aici e vorba despre a renegocia un contract de muncă, de ce nu, a-i spune șefului nu-i corect pentru că noi aici suntem o echipă, dar muncesc doar eu, adică unde e corectitudinea, frate? Deci e vorba despre hai dragă balanță, scoate din tine curajul și colapsează și pune cărțile pe masă într-un mod echilibrat, pentru că tu ești energia echilibrului și a negocierii sau a renegocierii și expune cumva problema nu cu amenințare că plec, că am vrut să plec de mult sau nu, diplomație cu vedere de viitor, adică să-i spui dacă o ținem așa în tensiunea asta, unde ajungem peste o lună, 2, 3 sau 3 ani? E prea mare presiunea, ceva, dacă e prea mare presiunea la locul de muncă, va trebui să luați atitudine cumva sau ar fi bine să luați atitudine. Avem rege de cupe și rege de monede, deci avem dragii mei, da, aia e
cum interpretez eu cărțile. Avem colaborări, avem colaboratori aici, din nou avem imaginea aceasta. Unul dintre cei doi va colapsa în această perioadă. Aș spune că ar fi bine să fii tu. Ce nu vezi tu în regulă? Pentru că întotdeauna turnul vine cu lumină, vine să ne arate ceva. Da? Ce nu e corect? Nu e corectă colaborarea, nu e corect cât ești plătit, nu e corect că tu pui mai mult și celălalt pune mai puțin în această afacere sau colaborare. Voi știți, aici aspectul ăsta este, da? Avem regina de spade, rege de spade, wow, și 9 de monede. Avem 6 de bâte. 6 de bâte e o carte de succes, este o carte de acțiune, este o carte de cumva ambiție. Trebuie să rezolv situația asta, trebuie să lupt să rezolv situația asta. Ideea este că pare că aveți nevoie de consiliere sau ar fi o bună variantă să mergeți mai sus la consiliere. Când e vorba despre bani, suntem subiectivi, bineînțeles, pentru că fiecare trage pe torta lui, dar aici e vorba despre o incorectitudine, da? Nu știu dacă e corect sau, da? Deci ceva nu e corect între aceste două persoane sau în această afacere colaboratori și este posibil ca voi între voi să nu vă înțelegeți și să trebuiască să recurgeți. Aici avem judecătorul suprem și nu e neapărat că trebuie să vă duceți la judecător sau să-l dați în judecată pe șef sau să... Dar e cumva... va trebui să mergem la cei mai de sus, dacă există. Dacă nu există o altă ierarhie, aici vorbim despre partea mentală, acea negociere între doi parteneri egali, deci aici nu trebuie să existe niciun soi de diferență dintre voi, chiar dacă noi oricum românii avem concepția asta de băi, e șeful, vai să nu-i zic lui șeful e singurul care are dreptate. Nu, dragii mei, încercați să învățați, pentru că nu se va schimba absolut nimic în România dacă noi nu începem încet să schimbăm lucrurile ca și șefii să se, hai să spunem, adapteze, că nu sunt autoritatea supremă, doar ei. Pentru că în momentul în care noi suntem persoane muncitoare, care știm că dăm absolut tot ce avem mai bun în noi și ne lăsăm pielea la locul de muncă, pielea ți-o lași și în jobul ăsta și la altă firmă, că de cârcă ruptă nu se plânge nimeni, da? De oase rupte. Vei găsi unde să-ți rupe oasele dacă e, în altă parte. Ideea este să încercați să schimbați mentalitatea că sunteți pe picior de egalitate cu șefii, ca să se schimbe mentalitatea și la nivelul lor. Aici e vorba de a pune piciorul, dar întâi a înțelege din punct de vedere cognitiv. Sunt pe același nivel cu șeful, este om la fel ca mine. Nu mă plătește gratis, eu îi muncesc, da? Și aici este vorba despre, sau dacă e colaboratorul, mi-e indiferent, înțelegeți ce vreau să spun. Aici e vorba despre a impune respect, da? A nu uita să scoți în evidență față de celălalt că trebuie să te trateze cu respect și pe picior de egalitate și din, hai să spunem, din poziția a ceea ce tu faci în acea firmă. Da. Nu doar pentru că, Doamne, pe mine mă respect că sunt eu așa orgolios. Nu. Aici îți aduc pe tavă tot ceea ce eu produc în firma ta. Și pentru asta mă respecti. Nu vii la mine să-mi urli, să-mi faci, să-mi dregi. Sau nu știu, aici nu e o chestiune de urlat, aici e o chestiune de pus la punct. Dar și tu ești capabil că mi-e indiferent care e șeful, care ești tu în această combinație. Sunteți pe picior de egalitate.
E nevoie să te aperi. Dacă asta e șefa ta și e tare în gură și te pune așa, te critică și te ia acidă, și tu ai armele la tine. Cam asta vrea să ne spună această etalare, dragii mei. Tu trebuie să te duci cu capul sus acolo. De-aia spun că probabil e nevoie ca tu să colapsezi și să spui, băi, eu nu mai pot, mă, așa, în condițiile astea eu nu mai pot. Nu mai pot emoțional. În general, când nu mai putem emoțional, ce facem? Distrugem. Rupem contractul. Spunem, mă piși pe firma ta, îmi cer iertare, dar cam asta facem și plecăm. Dar rămânem cu frustrarea pentru că noi nu ne descărcăm. Pur și simplu trântim ușa după noi. Dar aici nu e despre asta, aici e despre, stai puțin. Eu mă înfurii, colapsez, vin peste tine ca șef, da, și îți spun verde în față, băi, pe mine ori mă plătești și mă tratezi cu respect și îmi respecti eforturile pe care le fac și banii pe care ți-i aduc în firmă, ori atunci mă duc, atunci mă piși pe firma ta. Dar înainte de asta eu vin să-ți spun și să-ți arăt că tu nu ești cel corect. Da? Sau se poate întâmpla viceversa. Șeful să vină să colapseze la tine și să zică, băi, Ioane sau Vasilica, ia bagă-ți tu mințile în cap, vezi că eu cam te plătesc pe tine cam mult și tu cam frești și menta pe aici. Da, cam aia e. Nu prea mai am altceva de zis, cred că s-a înțeles. Da? Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!